Ia uitați ce frumos l-am prezentat, vezi? Cu gogoșerel, cu un pic, voi faceți-l cât de frumos puteți. Haideți să-l și gustăm. Vânăta să topește în gură. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să pregătim o rețetă de cuscus cu legume. O rețetă simplă și foarte gustoasă, da? Haideți să începem. Vă prezint ingredientele. Prima dată, eu am pregătit aici un pahar de cuscus. Sunt 140 de grame de cuscus, da? Vedeți cuscusul care eu la îndemână astăzi, este un cuscus integral. Voi puteți să folosiți cuscusul pe care îl găsiți, da? Aceeași cantitate de apă, vedeți? Am aici 140 de grame, aici am un pahar de apă echivalentul la această cantitate de cuscus. Da? Voi în orice pahar spuneți aceeași cantitate de cuscus și aceeași de apă. Trecem mai departe. Ce folosesc eu astăzi aici? Aici am o ceapă, sunt aproximativ 100 de grame. Mi-ar fi plăcut să am ardei verde, roșu și galben, dar am avut doar verde. Am 150 de grame de ardei aproximativ. Aici am 100 de grame de morcov tăiat în cubulețe. Vânătă 150 de grame, cam aceeași cantitate. Am 2 căței de usturoi tăiați. Și aici puteți să folosiți condimente de cuscus dacă aveți. Eu am condimente de cuscus, dar nu le-am folosit. Astăzi o să folosesc o linguriță, uitați ce linguriță am folosit, o linguriță de curry și jumătate de linguriță de scorțișoară. O să mai folosesc sare, piper și ulei de măsline, da? Haideți să începem. Dau drumul la aragaz, i-am pus uleiul, prima dată îi adaug usturoiul, da? Așa, în acest fel, uleiul își ia puțin gust de usturoi. Haideți să lăsăm să încingă bine. Așa. Lăsăm usturoiul câteva secunde, să aveți grijă să nu se ardă usturoiul, da? Aproximativ 20 de secunde l-am lăsat și îi adăugăm ceapa. Așa. Le lăsăm aici aproximativ 2 minute împreună să se călească bine. Acum când ceapa a luat o culoare frumos aurie, îi adăugăm celelalte ingrediente, da? Îi adaug morcovul. Așa, le adăugăm pe toate. Ardeiul, eu am pus doar verde, cum v-am spus, dacă aveți mai multe culori, puneți mai multe. Îi adăugăm vânăta. Aici ce mai puteți să-i puneți? Ciuperci, dacă aveți, puteți să-i puneți dovlecel. Îi punem sare. Puneți sare aici, un pic după gust, așa. Și le punem un capac și le lăsăm să se năbușe în continuare aici. Da? Vedeți ce mâncărică simplă, gustoasă și sănătoasă. Mai ales că acum suntem în post și aveți o idee pentru a găti încă ceva nou, da? Din cuscus. Prietenii gurmanzi, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o încă. Haideți! Vedeți? Acum când toate legumele mele sunt aproape făcute, ce vreau să vă spun? Voi mereu citiți pe punga la cuscus instrucțiunile, dar în cazul meu, cuscusul meu trebuie să stea doar 3 minute în apă. Da? Am citit pentru că sunt diferite feluri de cuscus. Ce fac acum? Eu acum îi adaug puțin piper negru, așa, îi adaug curry și canela, aici, așa, îi mai pun puțină sare, aici te vreau Sebastiane, le amestecăm puțin, așa, îi adăugăm cuscusul, aici, și le amestec bine, câteva minute, pardon, așa, până se amestecă bine și acum, imediat, o să-i adaug apa, dar apa fierbinte. Deci apa fierbinte. Eu o las și îmi pun aici apă fierbinte. Vedeți? Aceeași cantitate, un pahar de apă fierbinte. Perfect. Le amestecăm. Așa. Le amestec pe toate bine. Le pun capacul. Și opresc aragazul. Gata. Aici le las 3 minute, 3-4 minute să-și tragă bine apa. Le amestecăm. Dacă e nevoie mai puneți puțin ulei de măsline de calitate dacă aveți. Dacă nu sunteți în post puteți să-i puneți puțin unt pe deasupra. Și să vedeți ce mâncărică bună scoateți astăzi. Este o rețetă foarte simplă de cuscus. Da? O să revin și cu alte rețete de cuscus mai complicate pe viitor. Gata. Eu l-am lăsat aici 4-5 minute. Uitați la aburul lui. Vedeți? Acum îl amestecăm. Așa. Aici, în momentul, să puneți puțină margarină sau unte, dacă nu sunteți în post, să desfac așa bob cu bob. Dacă nu, eu mai iau și mai pun puțin ulei de măsline pe deasupra, așa. Îl probați de sare, de condimente și imediat trecem la momentul cel mai așteptat. Vedeți? Aici e mâncărică simplă, în mai puțin de 20 de minute am pregătit noi acum. Haideți să îl punem în platou să-l probăm.
Așa. Îl aranjăm puțin așa frumos, să-i dăm puțină dragoste și lui. Am scos un gogoșar, da? Cei care ați văzut cum am pus gogoșarii, o bunătate de gogoșar. Decorăm aici și cu puțin gogoșar. Așa. Super. Ia să probez gogoșarul. Această rețetă de gogoșari, probați-o cu încredere. Ia uitați ce frumos l-am prezentat, vezi? Cu gogoșarel, cu un pic, voi faceți-l cât de frumos puteți. Haideți să-l și gustăm. Cuscusul nostru. Aici îl avem. Of, ce frumos miroase. Condimentele, da? Curry cu scorțișoară, dacă nu condimente de cuscus. Perfect. Această rețetă o poate pregăti și un copil de 10 ani. Dragii mei, prieteni gurmanzi, vă rog să probați și această rețetă acum că suntem în postul Crăciunului. Vă pup și nu uitați, sunteți iubiți. Ne vedem într-un nou video. Vânăta. Vânăta se topește în gură.